Nu știu să mă învârt. Ai grijă ce faci, că poate te vede cu nasul sus. Ceva așa de... Hei, nu te mai lua de mine. Ceva, bombe, armată, chem eu armata. Bunicule, chiar toată lumea știe că tu ai făcut armată. Și tu știi arme toate, că mă zăpăcești. Are dreptate, Cristi. Am vrut să fac din mâncare. Copiii ce are din mâncare? Dă-i mă gol! Dă-i gol! Dă-i gol! Dă-i gol! Dă-i gol! Dă-i gol!